cafeaua de dimineață ne ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. Bună dimineața, oameni buni! O nouă săptămână și la Mesagerul de Neamț, pe știri din Neamț și pe site-ul Mesagerul, în direct la cafeaua de dimineață. Astăzi, dacă nu se vede din cauza benzii, avem două cafele, una mare și una mică. Cea mare o să o bem când vorbim despre, în prima parte a emisiunii, despre, să-i spun eu, ora de la Chișinău, nu mai e ora de la Frumușica, între parlamentarii români și cei de acolo. Bineînțeles, cap de hor au fost și doi nemțeni, cred că, sau o nemțeancă, doamna Bulai, care s-a dus acolo și a preferat să nu vină la întâlnirea de predare a ștafetei, mă rog, oficial sau neoficial, de la domnul Arsene către domnul Harpa, din motive pe care probabil domnia sa le știe mai bine. Deci, hora de la Chișinău, astăzi vom vorbi puțin despre PSD, Neamț, sau cum spunea președintele nostru, PSD-ul care cu UDMR-ul face să trăiască PNL-ul. Cam așa ceva. Bine că n-a spus PL-ul. Dar haideți să intrăm în chestiune după o gură de cafea. Înainte de toate, într-un entuziasm de nedescris parlamentar, populația nu a avut grijă acestei întâlniri, pentru că populația și din Republica Moldova și din România are griji care țin de costuri, prețuri, benzină, concedii, pe care e tot mai greu să le facă. Deci, într-un entuziasm de nedescris parlamentar și guvernamental, la Chișinău s-au întâlnit reprezentanții de seama ai nației și, după ce au citit niște discursuri, au dansat. Pentru că, țineți minte ce se spunea pe vremuri, când este foame, țiganul dansează. Țiganul cântă. Românul dansează când este greu. Natalia Gavrilița, dacă nu știți cine este, vă spun eu, este prim-ministru al Guvernului Republicii Moldova, și-a început discursul cu: stimate domnule prim-ministru, stimați membri ai guvernului, am onoarea și deosebită plăcere de a-l saluta călduros astăzi la Chișinău pe colegul meu și îndrăznesc să spun prietenul meu, domnul prim-ministru Ciucă. Deci, de aici ne-am lămurit. Doamna Gavrilița și-a invitat prietenul și împreună cu guvernul la o întâlnire. S-a discutat mult acolo, s-au vorbit despre poduri de flori, poduri de alt tip. Nu s-a amintit de podul de la Luțca. Într-un context oarecare s-a pus problema podurilor, imediat vă spun, pentru că întâlnirea asta s-a materializat, zic ei, că se va materializa în cel puțin 3 luni, cu niște documente semnate pe niște obiective de cooperare. Hai să vedem ce obiective de cooperare avem noi cu Republica Moldova. Primul, acordurile privind asistența financiară nerambursabilă a 100 de milioane de euro, construirea și consolidarea unor poduri rutiere de frontieră și reducerea tarifelor de furnizare a serviciilor de roaming. Podurile de frontieră, probabil că la lobby-ul celor din Rusia, care au, se știe, importante pârghii în România, vor fi construite doar de firmele din Neamț. Pentru ca în caz de să poată fi ușor folosite pentru dezmembrare. În rest, dăm 100 de milioane și asta cu serviciile de roaming este o glumă care n-are rost să mai discutăm acum. Ce mai
semnează în 3 luni de zile planuri de acțiuni în domeniul justiției și afacerilor interne. Păi aici suntem tari. Suntem tari. Eu nu înțeleg de ce n-au luat-o direct pe doamna Chioveși. Ca să nu mai facă dicteul prin altcineva. Adică Republica Moldova are nevoie de asistență românească în domeniul justiției, ca să nu mai spună al afacerilor interne, deși în privința afacerilor interne cred că putem să luăm niște lecții de acolo. După aceea, ce mai semnează? Nu acorduri. Astea toate sunt protocoale, planuri și memorandumuri. Deci, semnăm memorandum de înțelegere în domeniul cercetării, dezvoltării și inovării. Vă dați seama, noi care suntem pe primul loc în Uniunea Europeană, nu știu dacă întoarcem clasamentul sau nu, semnăm un memorandum cu cei din Republica Moldova și în domeniul securității energetice, că noi suntem adevărați aici. Adică dacă îl punem pe domnul Popescu în fruntea batalioanelor de securitate energetică, să sparie energia. Se sparie energia și pleacă. Precum și în domeniul transformării digitale. Aici n-am ce să spun. Transformarea digitală la noi este la ordinea zilei. Cam asta s-a discutat acolo. În rest, dans, băuturică, puțină imagine, hai să ne punem poze. Deci, cel puțin în Neamț Netul e plin de doamna Bulai cu toți cei pe care i-a prins în poză acolo. Și, bineînțeles, da, asta e. Asta este cooperarea dintre unii, dintre noi și ei. Adică tot noi spun unii când nu vor să spună ei. Facem pași mari pentru unificare. Acum nu se mai spune unificare, că dă prost. Se spune unificare sub egida Uniunii Europene. Nu știam eu ce ne lipsește ca să ne unificăm cu cei din Republica Moldova. Mă rog, să trecem peste, trecem la cafeaua mică, după importanța subiectului. Haideți să vorbim un pic despre PSD Neamț. Săptămâna trecută, în sala mare a Consiliului Județean, sigur, 100% închiriată și plătită, a avut loc un fel de ședință de adio, dar rămân cu tine, a lui Ionel Arsene, cu șefii organizațiilor PSD din județ. Domnul Ionel Arsene și-a luat într-un fel rămas bun de la organizație, dar cum să vă spun, rămas bun, dar cu cârlige lămase în urmă, că nu se știe, deocamdată e mai bine așa. O să vă surprindă ce să spun acum. Ionel Arsene, din punctul de vedere al PSD-ului ca organizație, a fost omul providențial prin 2013, dacă nu mă înșel, când a preluat organizația, ca era amburită rău de tot și nu mai avea posibilități, știți dumneavoastră, ca să existe. Ba s-a mai trezit și cu niște mobilă prin preafară la un moment dat. A fost o perioadă haioasă la vremea aceea. Lucea mobila aia sau licea mobila aia în stradă, nu mai știu exact cum se spune. Și a venit Arsene, încet, încet și-a impus punctul de vedere că a avut de luptat. A avut de luptat și cu Chelarul. A știut să-l atragă de partea lui pe Munteanu, chiar dacă nu i-a convenit întotdeauna lucrul ăsta. Și încet, încet, toți cei care ar fi putut să ridice capul în organizație au fost puși la punct. De acolo încoace, Ionel Arsene a condus organizația PSD cu mână de fier. A mai făcut el niște compromisuri în perioada alegerilor
respectând niște promisiuni, chiar și la niște oameni care nu meritau probabil, sau, hai să nu greșesc acum, majoritatea nu meritau să ajungă în Parlament. Da, asta e altă poveste. Dar vorbim din punctul de vedere al organizației. Și-a condus organizația și orice poate să spună oricine, dar a câștigat bătălii electorale. Multe. Fapt că i-a permis să ajungă de două ori președinte al Consiliului Județean și de pe postura în care era în mandatul trecut de președinte, la nivelul partidului, să aibă un cuvânt hotărător de spus în propunerea doamnei Dăncilă pentru ca domnul Iohannis să nu aibă probleme la alegerile prezidențiale. Așa a ajuns doamna Dăncilă, big boss, prim-ministru al României și, pe urmă, candidat la prezidențiale din partea partidului. Deci, pentru partid, pentru cei din neamț, Arsene a fost un tătuc pentru majoritatea dintre ei bun, până în momentul în care nimeni nu n-a mai putut discuta cu el problemele în mod rațional. Așa cum s-a întâmplat la ultima ședință. Mulți l-au lăudat pentru atitudinea din ședință. Deci Ionel Arsene, ca președinte de partid, și-a făcut treaba. I-a ajutat pe primarii lui, i-a finanțat cât s-a putut și cât nu s-a putut, a încercat să aducă bani în județ. De aici încolo încep problemele. Cum s-au cheltuit banii, unde au fost direcționați pentru lucrări, etc., etc., etc. Dar asta nu ține de partid. Și foarte bine spunea vineri în emisiune fostul prefect Lazar, dom'le, că s-a suspendat, autosuspendat din partid, este fix treaba lui și a partidului. Pentru problemele care există în afara partidului, autosuspendarea, suspendarea, demisia, cum vreți dumneavoastră, trebuia să vină la Consiliul Județean. E, cum spuneam, din punctul ăsta de vedere al partidului, Arsene nu prea are ce să îi se reproșeze decât faptul că, ca și la Consiliul Județean, a fost un mic dictator de partid. Dacă ajungem să discutăm despre ce a lăsat în urma lui la partid, e, aici lucrurile deja se adună la categoria reproșuri. În afară de Harpa, cel care urmează la conducerea partidului și care și-a câștigat locul dincolo de prietenia lui cu Arsene, în mai multe runde de alegeri, pe care le-a câștigat fără mari probleme, cei care sunt acum în frunte pe diferite poziții, dacă iei și scuturi foarte tare, nu prea găsești pe cineva care să vină să zică acum eu preiau organizația și merg înainte cu ea și mă bat cu, mă rog, PNL-ul. Păi cine ar putea să preia organizația? Oana Bulai? Dar dacă la organizație ar fi pe agenda ședințe foto din două pe săptămână și întâlniri cu ONG-uri care să percuteze. Când li se spune, hai să ducem 100 de tineri la mare, să mai ce frumos facem noi în parc o manifestare pe banii parlamentului, pe banii parlamentarului personal. Greu de crezut că primarii de neamț, așa obedienți mulți dintre ei cum sunt, ar accepta așa ceva, mai ales când își aduc aminte ca în cât au plătit pe poze în campania din 2016. Cine ar putea să mai vină?
Remus Munteanu, nu. Remus Munteanu, nu, pentru că nu este Ion Munteanu. Ioan Munteanu. Asta e. Ciprian Șerban? Ciprian Șerban și-a creat un sistem de relații la București pe care îl folosește cu multă inteligență politică. Am vorbit de inteligență politică aici. Lucru esențial pentru un tip care vrea să facă carieră în domeniu. Dar care are în palmares o înfrângere interesantă și aproape zdrobitoare la alegerile din campania trecută pentru primăria Rosnov. Pentru că Arsene a avut grijă să-i spună să candideze la Rosnov, știind că nu va câștiga. Și acest lucru atârnă destul de greu atunci când te duci, te bați pentru ceva. Ciprian Șerban probabil că își dorește să fie președintele PSD, dar să nu candideze la președinția Consiliului Județean. Adică să aibă organizația, dar să jupă altcineva gâtul sau să câștige, evident. Șansele sunt mari și una și alta. Ciprian Șerban acum probabil își calculează pașii cam în felul următor. Este Harpa președinte executiv și mai vedem încolo. Toată lumea pune tunurile pe el și eu voi sta în spate și aștept. Altcineva n-are cine să vină la conducerea partidului. Din neamț, rețineți ce vă spun, că s-ar putea ca domnul Tudose, neuitând ce i s-a făcut pe vremuri, să aibă puterea să vorbească cu Ciolacu, să aducă pe cineva de import în neamț. Greu de crezut, dar s-ar putea. Deci, Ciprian Șerban așteaptă. Așteaptă ca să poată convinge că nu trebuie neapărat ca președintele de organizații să candideze la Consiliul Județean. Dacă va candida, va fi destul de interesant pentru el decât pentru adversari. Altcineva? Dacă cineva din sală își aduce aminte alt nume în PSD, poate doar Gheorghe Ștefan. Bine, vorbeam de PSD, nu vorbeam de căruța PSD-ului. Cineva a spus Ionas Saftei. Deci nu vorbim de căruța PSD-ului, vorbim de PSD. Așa mai repede Laurențiu Dulamă ar putea fi adus, pentru că chiar se pricepe, spre deosebire de Saftei, care este un lider interesant, dar care, dacă nu este ajutat de un tip precum Arsene, greu să descurcă în alegeri. Bun. O să spuneți, domne, totuși partidul este puternic, rămâne. Da, este puternic, rămâne. Partidul este... Deci puterea îi vine de la organizațiile locale. Dar să nu uităm că au mai fost în istoria PSD-ului local momente în care a urmat o degringoladă totală aproape. Când au rămas doar câțiva primari de votați, restul dansând în marea familie a politicii nemțene, obișnuită cu trădările de orice chip. E clar că lumea se pregătește de alegeri de pe acum. Care ar fi scenariul ideal pentru PNL? Scenariul ideal pentru PNL ar fi ca Daniel Harpa să nu candideze la Consiliul Județean,
eventual să fie la Parlament, ca să poată avea o șansă și la Târgu Neamț, la alegerile de acolo, și să candideze Oana Bulai la Consiliul Județean, sau Ciprian Șerban, sau Remus Munteanu, sau, cum spunea cineva, Iona Saftei. Deci, în momentul ăsta, ideea este oricine, nu Harpa. În partea cealaltă, scenariul ideal pentru PSD ar fi, unu, să nu candideze Leoreanu, deci să nu candideze Leoreanu, dacă s-ar putea să nu candideze nici Lazar. Dacă s-ar putea să nu candideze nici Lazar. Adică ne aflăm cam în aceeași situație și într-un partid și în altul. În rest, ce să vă spun, așteptăm cu nerăbdare sondajele de opinie, să vedem pe cine trec băieții ăștia pe liste. Pe lângă protagoniștii pe care îi știm deja. Făceam o glumă în Mesagerul de joia trecută, că liberalii au o problemă în a trece numele candidatului la Piatra Neamț. Nu știu exact cum se scrie, Vlad Carabelea sau Andrei Muscalu. Să știți că, glumă, neglumă, lucrul ăsta se întâmplă și în celelalte partide. Nu prea știu cum să-și treacă candidații. Ah, și să nu uit. Arsene în sală, la ședința aceea de adio, dar rămân cu voi, l-a avut alături pe domnul Harpa, pe domnul Ciprian Șerban și pe doamna Florentina Moise, Luca Moise. Doamna Bulai era în Republica Moldova la ședințe foto și dănțuieli guvernamentalo-parlamentare. Domnul Remus Munteanu era în concediu, bine meritat concediu după o activitate parlamentară grea și intensă. Iar domnul Cuc, da, domnul Cuc, ales în Neamț, care ne spunea că nu-și va părăsi cuibul niciodată, nici cum, a avut treburi importante la București. Cam asta este unitatea de monolit la vârf a PSD-ului. Până la urmă, personajele cele mai, puneți ghilimele, asuprite, personajele cele mai asuprite, gen Florentina Moise, luată în răspăr de mulți, chiar și prietena noastră de la cultură, Carmen Năstase, sunt cele care stau alături în momente grele de el lider maximul local. Asta e problema. De aici încolo, după ce l-am lăudat pe Ionel Arsene cum și-a condus partidul, încep problemele. Încep problemele. Pentru că Ionel Arsene n-a fost doar liderul partidului, a fost și liderul județului în ultimii 6 ani, 7, da? Ba mai mult chiar, pentru că trecem și perioada de după decesul lui Culiță Tărâță, când, după plecarea lui Iacoban și venirea doamnei Ionela Arcan sau Emilia Arcan, Emilia Arcan, așa, Ionel Arsene conducea cu adevărat județul. De acolo au început multe probleme. George Lazar spunea vineri că vor începe probleme, el ca avocat și politician, probabil că are surse și secretar de stat, probabil că are surse altele decât le avem noi, vor începe probleme pentru funcționari din Consiliul Județean. Interesantă afirmație. Culmea e că Mesagerul de Neamț, prin voci
neautorizate, ca să zic așa. A spus lucrul acesta de la început. Întrebarea mea este dacă Ionel Arsene stăpânea fenomenul ăsta al lucrărilor, al aprobărilor. Și vă dau un singur exemplu. Proiectantul, mă rog, un anumit domn care lucrează în proiectări, ca să nu dau eu mură în gură celor care n-au, și care un proiectant are responsabilități imense pe orice parte de construcții, investiții, deci proiectantul respectiv are în acest moment 80 de proiecte în executare de la Consiliul Județean. Este o informație pe care am primit-o de curând. Întrebarea mea este dacă un proiectant, chiar cu un întreg birou de colegi în jurul lui, poate să asigure acuratețea acestor proiecte. Și vă mai dau o informație. Colegul Viorel Cosma spunea pentru prima dată, a repetat și George Lazar în emisiune, că cei de la Inspectoratul Teritoriu, cum se cheamă pentru asta, construcții, siguranța construcțiilor, niciodată nu știu cum se cheamă denumirile astea, care sunt exact denumirile, a pus o amendă pe lucrarea de la podul de la Luțca. Nu ar a pus o amendă, a și sistat o perioadă activitatea acolo. De ce au pus amenda asta? De ce au sistat activitatea? Pentru că soluția tehnică acolo, la fața locului, când s-au dus și au verificat, ce e asta? Păi știți, păi afectează structura. Domnul proiectat, afectează structura. Păi n-am calculul. N-ai calculul? Halt! Cum poți tu, constructor, să accepți să lucrezi pe ceva ce poate afecta structura fără calcul, tu, proiectant, să-i dai voie, tu, beneficiar, să spui că s-a ales soluția tehnică cea mai bună și că o supraveghezi cu atenție și că totul este ok. Probabil că nici Arsene nu stăpânește circuitul acesta al contractelor în natura Consiliului Județean. În totalitate. Da, nu avem de unde să știm, ne dăm doar cu părerea. Cam atât despre aceste lucruri. Mă bucur că a crescut numărul de spectatori pe măsură ce am vorbit. Ați văzut, astăzi am vorbit calm, rar, încet, ca să nu mai fiu acuzat că pun prea multă patimă și să nu se supere cardiologul meu pe mine. El se supără în fiecare zi pe mine după ce mă vede la emisiune, că zice, dacă îți iau pulsul acum, s-ar putea să bați niște recorduri. Astăzi am fost calm, n-am băut decât o cafea mare și o cafea mică. Haideți să trecem și la ultima parte a emisiunii. O secvență de suflet, zic eu. L-am în studio și pe colegul Viorel Cosma. Bună dimineața, Viorel. Bună dimineața. Nu discutăm prima parte, cam așa. La final treci, poate mai avem boropant. Acum. Da. Ne-a mai părăsit un actor care, de fapt, ne-au părăsit doi actori care au jucat pe scena TT-ului. Noi acum vorbim despre unul și-l amintim și pe celălalt. Valentin Uritescu. Viața și mea. Alexandru Lulescu. Valentin Uritescu, care a făcut carieră la Piatra și spunea într-un interviu acordat chiar Mesagerului de Neamț că au fost cei mai frumoși ani din viața lui aici. Valentin Uritescu, despre care nu s-a vorbit atât cât ar fi trebuit să vorbească ca actor. Un talent deosebit.
În timp ce tu spui câteva vorbe despre el, eu încerc să iau legătura, să avem, poate reușim să facem o surpriză. O divulgăm după ce facem legătura. Dacă reușim să... Da. Reușim. Sper să de data asta să reușim. Dacă ultima dată am avut noi un ghinion, da. Aparțin de o generație, de, mai bine zis, de o promoție, care din clasa a doua a mers la teatru. Ne-a dus doamna învățătoare. Câte doi de mânuță. Primul spectacol, Harap Alb. Țică Cojocaru era Harap Alb. Calu, care a fost cel mai personal. Bună dimineața! Bună dimineața! Viorelter. Ne auzim, ne auzim. Da, bună dimineața, domnul director. Bună dimineața, dragă Mircea. În direct cu noi este domnul Mircea Rusu, directorul general al Teatrului Național București. Și și-a făcut un pic de timp să ne povestească amintiri, să spună câteva gânduri legate de Valiu Uritescu. Domnul Mircea Rusu, Valentin Bălănescu mă numesc, sunt împreună cu Viorel Cosma aici. Avem în față o cafea și... Mulțumesc! Și pentru că dumneavoastră ați jucat, ați fost coleg și ați jucat la teatru, la Teatrul Tineretului împreună cu Valiu Uritescu. Nu, nu. Ați fost... La Piatra nu. Nu, la Piatra nu, la Teatrul Teatru Național, mă scuzați. La Teatrul Național, în schimb, da, am avut această onoare și bucurie, da. V-aș ruga să ne spuneți cum l-ați văzut dumneavoastră și cum l-ați simțit și cum ați colaborat cu acest, eu îi spun, actor complet al Teatrului Românesc. Da, am fost un actor... Făclie, flacără, actor care a ars la o temperatură foarte mare, incandescentă, cu totul deosebit, și din toate tiparele. Nu a aparținut vreunui tipar de actor el. El a creat un tipar, dar iată că el a creat un tipar, dar iată că nu a apărut altcineva care să semene puțin cu cu el. Avea un șarm extraordinar. Nu era posesor unui fizic impresionant, în schimb avea o calitate care producea multă atracție. Era dedicat total. Avea o uitare de sine. Avea uitare de sine în momentul în care repeta, în momentul în care juca pe scenă. Apropo de repetiție, el și repetițiile pe care le făcea, încă de la început, când se fac repetițiile la masă, cu lectură, el deja ardea de atunci, era implicat total, nu se menaja deloc. Omul acela nu s-a menajat deloc. Eu nu am văzut așa ceva. Mai avea încă o uriașă calitate care se numește autoironie. Autoironia care, așa se spune, poate e un clișeu, dar așa este până la urmă, este cel mai fin umor, autoironia. Pe urmă, l-am cunoscut destul de aproape și știu foarte bine că a purtat o boală oribilă. Și el a reușit cu înțelepciune, cu inteligență, cu tact să transforme această boală într-un atu. Mă uitam la el cum se chinuie să-și transforme asta într-o calitate. Formidabil. Eram uluit de ce putere avea. Noi eram destul de blazați în comparație cu el. După părerea mea, s-a retras prea devreme de pe scenă, dar probabil că și boala l-a făcut să facă pasul ăsta. Absolut. Cred că nu i-a fost deloc ușor să se ducă să se retragă acasă. Îmi povestea cum juca canastă cu soția lui, avea un grup de prieteni. A fost un om
A fost un om extrem de special, un om foarte ciudat, un om extrem de ciudat. Un om care, cum să spun, se putea supăra, dar pe urmă îi trecea supărarea. N-avea timp să rămână supărat și iubea atât de mult grupul din care făcea parte încât nu conta prea mult eul lui. Apropo de autoironia de care spuneați dumneavoastră, titlul primei cărți pe care a scos-o, Așa sunt eu prost, în 2011, spune totul. Deci, și cine a citit cartea a văzut un personaj, un om, cum să vă spun, care simplu, așa spune, un om simplu, dar care s-a autodepășit în fiecare moment al vieții, inclusiv în momentul în care această boală cumplită l-a atins. Pentru noi, la Piatra Neamț, pentru unii dintre noi, Valentin Uritescu rămâne un actor emblematic. Nu știu dacă și cei de la teatru, vă rog. Eu am fost, bine, nu vreau să vorbesc despre mine deloc, dar ca să vă dau un exemplu, eu am fost profesor de 20 ceva de ani la facultatea noastră de teatru și l-am dat tot timpul de exemplu, l-am dat exemplu. De ce? Pentru că el a explodat în teatru și în filmul românesc la o vârstă nu foarte fragedă. A avut răbdare, a avut tenacitate, a avut îndârjirea de a dovedi că este un mare actor. El a plecat din Piatra Neamț, repet, la o vârstă mai mare și a explodat poate la cel mai în formă teatru de la vremea aceea, care se numește Teatrul Bulandra, unde a jucat în regia a jucat Hamlet. A jucat în regia lui Toca, Tocilescu. Da. Domnul Mircea Rusu, vă mulțumesc pentru cuvintele spuse despre Valentin Uritescu. Aș vrea să fac cu dumneavoastră, dacă mai aveți răbdare un minut, un mic exercițiu. Care a fost ultima piesă pe care ați jucat-o la Piatra Neamț? Ultima piesă la Piatra Neamț cred că a fost Troilu și Cresida. Adică Troleu și Clepsidra. Mircea, greșit. Noi îi spuneam Troleul și Clepsidra. Da. Troleul și Clepsidra, da. Am vrut să încheiem în această notă mai veselă, pentru că da. Valentin Uritescu... L-ar fi bucurat și pe Nenea Vali. Exact, asta spun. Vă mulțumesc și vă aștept să discutăm odată într-o emisiune live. Asigurăm noi protocolul, ca să zic așa, despre teatrul tineretului de la Piatra Neamț, așa cum a fost el. Mi-e un dor de piatra și de tinerețea mea. Vă așteptăm cu drag, numai bine. Ai venit cu cea mai mare bucurie din lume. O zi frumoasă, vă dorim și sănătate. Vă doresc să faceți emisiuni minunate. Mulțumim, doamne. Sănătate. Deci, Mircea Rusu, super, îi mulțumesc lui Viorel că a făcut legătura cu el și l-am putut auzi. Într-adevăr, ultima piesă a fost... A avut o poveste acea piesă, deoarece regizorul era nimeni altul decât Ștefănuț Iordănescu, fiul Cătălinei Buzoian. Și Clepsidra, de fapt, Cresida, era Cecilia Bârbora. Iarăși o actriță. Adică ce vorbeam noi? Să închei un pic numai amintirea legată de Vali Uritescu, pentru că anul trecut spuneam... Cei din seria mea am aniversat 50 de ani de când am intrat în teatru. Ne-a dus, cum spuneam, învățătoarea doamna Maria Pricop, în cazul clasei mele, pe colegii care mai sunt prin Piatra și ne urmăresc sau vor afla prin intermediari. Aseară am vorbit cu doamna învățătoare. Cu emoții. Așa. Și prima piesă pe care am văzut-o, deci Harap Alb, Țică cu jocarul era Harap Alb, dar cel mai popular personal era, evident, calul lui Harap Alb, care era nimeni altul decât Vali Uritescu. Imaginați-vă copilorii pe bulevardul de aceea, ca foarte mulți alții, acolo locuiau actori de la Teatrul Tineretului, începând cu Boris Petrov, Ioan Muscă, Paul Chiribuță, mai târziu soții Tatiana Enesi și Dan Covrigu, de aveam noi refugiu de brici și filme, Vali Uritescu. La un moment dat, Vali Uritescu își face rost de o bicicletă.
Ce-a urmat e limpede. Uite un cal pe bicicletă. Uite un cal pe bicicletă, da. Asta a fost. A fost foarte frumos cu Uri. Tot la Bulandra, dacă am menționat Mircea Rusu, Vali Uritescu, cred că ăla a fost primul lui spectacol, de fapt două, un diptic, Tartuf și Cabala Bigoților, Tocilescu, deci, la ideea lui Octavian Cotescu, a cuplat două piese. Tartuful consacrat al lui Molière și Cabala Bigoților, despre Molière, al lui Bulgakov. Imperial, Vali Uritescu, atunci, să povestești episodul de la Iași? Mă rog, haide să terminăm. Hai să terminăm cu amintiri frumoase, emoționante. Și podul de la Lusca îl lăsăm pe altădată. În 1984, zic, pentru că erai student în Iași atunci, s-a ținut ultima ediție a Galelor Amfiteatru, care însemnau și film, și corale, și tot ce vrei, și SF, și... Mă, și Divertis. Mult Divertis, mai ales că în 83 fusese la Iași festivalul umorului studențesc, unde se poate scrie o istorie. Mulțumim Doru Tompea și astăzi, pentru că a avut grijă de noi și de studenția noastră din Iași, ca să fie frumoasă. E, și mergem la spectacolul cu Pricina. După spectacol, a ieșire, colonia de pietre în grămadă peste Mariana Buruiană, avea un braț de la lele uriaș adunate de la noi, și peste Vari Uritescu. Pe lângă noi trece Tamara Buciuceanu, botez foarte furioasă. Ei nu-i dăduse nimeni o floare. Da, pentru că erau mai mulți pietreni acolo decât ieșeni. Da. Apropo de Divertis 84, dacă mi-aduc eu bine aminte, au ținut un spectacol monstru în sala sporturilor din Iași. Și nu mai țin minte exact cum era momentul acela pastorală sau așa ceva. Și erau cei 4 sau 5 la vremea aceea care... Și spunea dirijorul și avea O-A-I-E. Și la un moment dat, în timpul spectacolului, ca să vezi că lucrurile nu se schimbă, cred că asta se putea întâmpla și la ședința PSD-ului de acum, de la Consiliul Județean, se ia curentul în sală. Și toată lumea în sală începe să agite și cineva din trupă, dacă nu mă înșel chiar șeful trupei, Tony, aprinde o lanternă, o dă prin sală, și că nu mișcă nimeni și pune lanterna pe portretul lui Ceaușescu din spate. Stați liniștiți, defecțiunea e de la tablou. Cred că și la Piatra Neamț o defecțiune era tot de la tablou. Mulțumesc pentru participarea la emisiune. Nu mai spun. Mulțumesc pentru participarea la emisiune. Aceasta a fost emisiunea de astăzi, oameni buni. Mâine o altă zi, marți, nu știu în ce dată, 21. Deci sperăm că nu sunt 3 ceasuri rele. Vă doresc o zi frumoasă, aveți grijă, temperaturi. Deci caniculă se anunță astăzi. Cei care aveți probleme, trageți la umbră pe terase sau, mai sigur, acasă. Numai bine!